Ce faceți, fraților? Azi reacționăm la cele mai fake clipuri de pe YouTube România. Haideți să-i dăm drumul, iar videoclip de la Gami. Bă, deci am așa o plăcere să mă uit la videoclipurile lui Gami, astea de React, și la Shelly. Bă, deci ce postează Shelly, top. Deci, cam asta e contentul meu, dar oricum, stați geană că vine miercuri videoclip blană bombă, deci o să fie videoclipul ăla, bă, nostalgie curată, n-aveți idee. Hai, nu mai lungim, bă, dacă vă place videoclipul, dați like, subscribe, share și haideți să-i dăm să fim tanci pe YouTube-ul ăsta, să facem și noi, că eu nu fac aici fake-uri, vedeți și voi, original, tot ce trebuie. Hai să-i dăm drumul. Și care acum un an postează clipul Iubita mea m-a înșelat, prank. Mie nu mi-a mai zis nimeni că e un prank. Bă, m-a făcut și eu 2000 de euro din 2 vloguri cu Georgescu acum 8 ani de zile. Eu zic că s-a prescris, e bine așa. Mamă, faza asta, băieți, băi, deci ăsta cred că e cel mai fake videoclip de pe YouTube România, ce l-am văzut eu, aia cu Vlad Munteanu, stați că ajungem și acolo. Chiar și-a aruncat-o singur. A venit timpul să vedem care sunt cele mai fake clipuri din România. Acestea sunt unele din cele mai fake clipuri. Mamă, de l-aveți pe și pe YouTube Pican. România. Ta, Și pe m-a Gami. băgat și pe Mamă. mine, nu. Sunt curios ce zice despre Hai mine. că-s curios și Pedro. Chiar sunt curios dacă e răutăcios sau nu. Dar parcă mi-a făcut ceva și mi-a accentuat mai tare coșurile. Înțeleg că am coșuri, dar nu trebuie să le scoți așa tare în evidență. Începând, ei bine, cu Gami, care Incredibil, incredibil, Primul l-a mă, luat. cu mine trebuie să înceapă. numără în prezent 1,6 milioane de abonați, care este cam cel mai consacrat YouTuber în ce ține de clip. Care Incredibil, mă, cu mine trebuie să înceapă. numără în prezent 1,6 milioane de abonați și care este cam Ia. cel mai consacrat YouTuber în ce ține de clipuri fake. Bă, obraznicule, cum adică cel mai consacrat YouTuber în ce ține de clipuri fake? Cum adică? Această reputație se datorează în Bă, nu special știu. unui singur Nu știu clip, că nu și anume mă uit la acestui contentul lui. clip postat pe 24 decembrie 2018, care numără cam 2,2 milioane de vizionări în prezent. Deschid un mystery box de $5.000 special de Crăciun plus giveaway Supreme Gucci Off-White. Gami în acest video decide Ok, mă simt prins cu musca pe căciulă, dar e al doilea clip de Mystery Box ăsta, nu e primul. Primul l-am făcut în vară. să deschidă un mystery box în spiritul sărbătorilor. Ia. Gami pare foarte uimit despre ce s-ar putea afla în această cutie și normal că găsește haine Supreme Avem un bogo negru. Foarte șmecher. sau cap. Ok, mă simt un pic prins cu musca pe căciulă așa, gen mă simt vinovat. Da, mă, e fake și 2018, boss. 8 ani de zile. Bă, în 2018 cam asta se mânca, știi? Gen, să și purtau fake-uri, ca idee, deci, na. În 2018 cam totul era fake, era o simulare, dar nu așa puternică cum e acum. Pe vremea aia era doar simulare, acum e Matrix, știi ce zic? 8 ani de zile mă judeci pentru acum 8 ani de zile. Da, for real, asta, bă, ce faci acum, dezgropi morții, bă, deci să mor eu. N-are rost, mă, pune aici videoclip din 2018, ca să aibă despre ce să vorbească, nu-mi place, chiar nu-mi place. V-am sponsorizat de Sesamist. Normal că găsește un iPhone X care abia se lansase la acea vreme. Cred că era iPhone X-ul meu sau ceva, nu știu. Bă, dar cum să mă prindă, bă, cu asta? Bine, nu e ca și cum n-am recunoscut, adică am recunoscut și eu și Georgescu, că astea le-am făcut fake. Ideea e că povestea clipurilor ăsta e pe următor. Ia, s-a auzit povestea. Georgescu într-o seară, văzusem noi un șpriț puternic, de la am stat până la 6-7 dimineața, ceva de genul 8 dimineața, ceva rău de tot. Și eram eu cu el, la el în cameră, 2018 se întâmpla asta, da? Și eram așa morți, așa, și nu mai știu, el zice parcă, bă, ai văzut asta cu Mystery Box, nu știu ce, hai să facem și noi. Am cutia acasă, am tot ce ne trebuie, nu ne trebuie nimic. A doua zi ne-am trezit, am dormit la el for some reason parcă, sau am dus acasă și nu mai știu. Ne-am trezit, ne-am văzut, am făcut cutia, am vopsit cutia, bam, hai să dăm drumul la filmare. Mai am unul. Ce să fac cu el? Trebuie să-l Mai am unul, deci nu era al meu. vând. Super. Curea Gucci de $230. Ideea e că Georgescu pe vremea aia, pentru cine nu știe, da, nu cred că sunt oameni care nu știu, că am povestit și eu și Shelly, cred că de multe ori, pe vremea aia Georgescu se ocupa cu resell, înțelegi, cumva, și avea multe căcaturi de-astea prin casă degeaba, de le mai vindea, le mai avea și el un side hustle, știi? Mai ales că era moda aia atunci cu hypebeast-ărea, Păi aia zic și eu. cu easy-uri, cu de-astea, și de asta avea foarte multe căcaturi prin casă pe care noi le-am pus într-o cutie și am zis că, Aia era gata, moda. mă, știi ceva, hai, facem views. Bă, am făcut.
Am făcut views. Ce Pe mai asta contează? medie. Dacă am făcut și bani, chiar sunt curios. Ăsta e primul clip, da? Ăsta e de aici, da? Uitați-vă copil să. Ia, am făcut bani? Ok, primul a făcut 500 de euro. 491, mama RPM 0,40, mâncați. Să faci 1.200.000 de views și să faci 0,40 de cenți pe fiecare 1000 de views. Wow, ce vremuri lame. Hai să vedem și la asta. Ia aveți, mă, mâncați, ești 2.300.000, 1.500 de euro. Foarte prost RPM, sincer să fiu cu voi, dar bine, la 5 minute watch time, na. 12.000 de abonați, 2.300.000 și 1.500 de euro, mâncați. De tare e și are și Mamă, ăsta aici. Gucci, crazy. frumos să știe toți dușmanii că e de cureaua de Gucci. Easy-uri noi, cumva, pe exact mărimea lui. Uitați aici. Păi da, să mărimea mea, pentru că eu și Georgescu purtăm exact la fel la picior. 44 2 pe 3 la Easy, 44 jumate la Nike. Bă, dar chiar, bă, ar fi o idee, ziceți-mi în comentarii dacă vreți să dăm react la niște videoclipuri de la Georgescu. Chiar sunt curios ce mai face omul ăla. Dați în comentarii, dacă face videoclipul ăsta 10 comentarii cu da, dăm react la Georgescu. Nu mă exact interesează. la fel purtăm la picior. Pum. Toate etichetele. Și Air Max 95 Yeah. Off-White, care sunt cel mai mare giveaway la faptul că acest mystery box este unul fake făcut de De ce? Georgescu. Ia ce mărime sunt? Nu sunt mărimea mea! Super! Până și el apare în final de clip și își face promovare cu contul de Insta. Deci intrați pe Instagram, vedeți giveaway-ul, dați follow și da, Da, m-a făcut și eu 2000 de euro din 2 vloguri cu Georgescu. Și face și eu... Bă, a fost hustle, sincer. Aia e... Mamă, stați că iară vorbesc în 3 FPS-uri. Aia era vremea, bă, și-a făcut manevra. De ce să nu facă? Aia se mânca. Ce aveți, bă? Ce aveți, mă, de dați hate la copilul ăsta de Gami SOS și la adultul ăsta de Gami SOS? Nu mai dați, mă, atâta hate, mă, aia erau vremurile. reclamă, ce vrei, acum 8 ani de zile. Eu zic că s-a prescris, e bine așa. Iar Ce mai zic? târziu dezvăluie că a fost pe bune făcut de el și Păi, asta zic, adică a recunoscut Georgescu, cred că am recunoscut și eu probabil prin alte clipuri, dar mare secret ce a dezvăluit. era și lor. Secretele masoneriei. Clip este făcut la mine în apartament, frate, la mine în casă. Da? Asta așa arăta camera mea înainte. Dar vorbind de cutii, Oh păstrăm my God. Știi cum e când te oprește poliția și ai făcut mai multe nenorociri și te ia doar Ia. pentru una la care nu e așa rea? Așa m-am simțit, efectiv. Da, puțin bă, da, tema fără... și trecem la Vlad Munteanu. Wow, care o să numără în zic că prezent de-aia cu 2,15 coletul. milioane de Aia cu abonați. coletul, aia e... Deci cel mai fake videoclip de l-am văzut ever. Pe 30 aprilie 2017, Câți postează milioni au Ești făcut? obraznic. Au trecut 9 ani. Bă, 9 Bă, ani. un câte clip milioni cu au făcut? 6,7 milioane de vizionări Mamă. prezent, numit M-am expediat singur într-o cutie, în paranteză a mers. Acest clip începe cu Vlad, care spune că vrea să încerce un trend din străinătate, și anume cel în care se trimite prin poștă acasă. O să mă trimit prin Dar să și era vedem. din afară erau fake, că doar n-ai cum să te trimiți cu curierul, ești nebun la cap. poștă, la mine acasă. Dar Vlad nu este periculos, nu este... E pentru YouTube, ok? Cumva inspirat Nu este periculos, e pentru YouTube. Deci dacă e pentru YouTube, nu mai e periculos. la FaceRag, Mine acasă. Dar Vlad nu este periculos, nu este... E pentru YouTube, Hai să ok? vedem. cumva inspirându-se de la FaceRag, care a trăit cumva 2 zile într-o cutie. Vlad și tatăl său Da, mă, că l-a făcut pe bune, n-a făcut fake. FaceRag, 100% a făcut pe bune și chiar a stat 2 zile într-o cutie. cumpără astfel o cutie uriașă și făcându-și provizii foarte nerealistice, Doritos și 2 sticle de apă, Pe lângă pâine și toate alea, trebuie să ne luăm ceva mai de ronțeală, știți voi. Ia să vedem ce și de ronțeală. Vlad Munteanu, ce rău îmi pare că s-a... Nu că îmi pare rău că s-au mutat în America, gen bravo lor că le merge treaba, dar în primul rând, parcă văd, simt așa o nostalgie când mă uit Da, la for clipurile real, astea for cu ei real. și mi-e așa dor de ei să beau și eu un șpriț, dar mai beau și eu un șpriț cu ei de 2023. Din 2018, de când făcea oameni 2 clipuri fake. 2023 am fost într-o iarnă la Poiana Brașov, for some reason, nu mai știu, a fost un eveniment ceva și am făcut urât. dar cu asta vă reamintesc să dați subscribe, pentru că mulți Să vizionari dați subscribe și la canalul ăsta de reacții, da? Acolo să faci. Să dați subscribe și la canalul meu de reacții, că să facem aici, să fie bine, să nu fie rău, știți ce zic? Să facem abonați acolo mulți. aceste videoclipuri, dar uitați și de acel buton ca să facem 25.000 până la sfârșitul anului. Arată apoi Hai să fac și eu până la sfârșitul anului 1000 de abonați, hai, vă rog eu, mult de tot. în ce cutie va trăi el o zi, 2, cât va fi expediat. Eu cred că voi sta în colțul ăsta, așa că în colțul ăsta îmi voi pune Bă, la cât de cu durere în
făceau clipurile astea mai de mult. Chiar mi se pare că și-a dat interesul mult pentru clipul ăsta. Mâncare. Și în fața firmei de curierat se bagă în Ia să cutie vedem. și este lăsat la ei. Parcă prea ușor împingea tatăl său acea cutie. Dar se dă un cat foarte convenient și nu se arată efectiv cum se face predarea coletului, ceea ce este un hint evident la faptul că este o scenetă. Vlad Este o scenetă, bă. Bă, pentru 2017 mi se pare foarte convingător. Bă, voi trebuie să înțelegeți ce era pe vremea aia, gen. Adică Dar nu era știu nimic, ce era nu pe vremea aia. Deci asta se mânca, asta erau trendurile. N-aveai ce să era faci. nimic pe vremea aia. Efectiv, nu. Erau 3, 4, 5, 6 vloggeri. Nu era, nu știu să vă explic. Păi da, cine era pe vremea aia? Era Shelly, Bianca Adam, Gami, Vlad Munteanu, Fragesu? Cine mai era? Nici nu știu. Ba, era și Redu 100%. Cam atât. Cam ăștia erau. Nu știu Zbâr dacă era. Oricum și de Zbâr îs curios ce mai face. Zbâr era haos. Și oricum, dați subscribe că v-am promis. Miercuri, videoclip, blană bombă pe nostalgie. ne prezintă ceea ce se întâmplă Atât vă zic, pentru cei ce știți, vă dau așa, un mic tease, că vine poliția. Vine poliția și bate la noi la ușă. înăuntru în cutie, cum e într-un camion și se face că doarme, stă inconfortabil și abia așteaptă să ajungă, zicând iconica frază, o fac pentru voi. Dar unde s-a dus oare? Unde voia să se expedieze? Continuă apoi mâncând chipsuri de plictiseară. Dar eu nu înțeleg de ce și-o arde bădărul la modul că mamă zici că am făcut cu toții mare infracțiune, când ar putea For nu real, știu, să for o real. povestească pe un ton mult mai ironic, mult mai... Bă, uite cu aia ce făceau ăștia, ce funny e, gen. Știi ce zic? O zice la modul, dați-vă cum v-a mințit Gami cu Vlad Munteanu și-au păcălit funny. Ascultă muzică prea 2017 și For pășea real, cu o for real. pungă de Doritos pe față singur, prefăcându-se că se răstoarnă cutia. Mamă, stați că mă zgâria pe ureche râsul ăla de vioară. Rucat-o singur. Doritos pe față singur, prefăcându-se că se Bă, răstoarnă măcar dacă era deschisă punga, era mai ok, dar așa, cutia. E regele meu, mă, e șeful meu Vlad Munteanu, bă, n-ai cum cu el. Cred că m-am răsturnat. Și se mai și ușurează într-o sticlă. Iar spre final spune că nu mai poate pentru că îl afectează rău pe psihic. După cam o zi, două, ajunge acasă, unde se despachetează singur, făcând să pare că s-a chinuit extrem de mult. da, deci acasă s-a trimis. De ce era Pachetează Cristin singur, Chiloț făcând să pare că filmat? s-a chinuit extrem de mult. De ce era în chiloți? Iar acum Magic este în picioarele goale, pe când înainte era încălțat, dar, sincer, cine ar fi crezut că un copil se trimite singur prin colet și stă o săptămână în el? Despre ce vorbeam? Adică... Bă, Dar zic, mai fake de atât, ceea ce este foarte greu de realizat, să-l avem pe Zbâr cu 1,55 de deci milioane. nu știu dacă e mai fake decât videoclipul cu Coletu. Videoclipul cu Coletu mi se pare cel mai fake videoclip de l-am văzut în viața mea. Hai să vedem ce zice de Zbâr. Wow, cât de bun a fost clipul ăsta, deci cât am putut să râd când l-am făcut. Bă, e incredibil. Nații care pe 1 octombrie 2021 conducea o mașină dintr-un PlayStation 4 de la Mamă, 1.800.000 de views are clipul ăsta? îndepărtare. Clipul începe cu Zbâr care este dezamăgit că mașina lui nu se poate parca din cheie și cumva e mare maestru hacker. Conectează laptopul cu USB la motor. Deci scrieți în comentarii dacă vreți. Bă, nici măcar nu te conectezi cu laptopul la motor, te conectezi sub volan acolo, sub bord, în mufa aia OBD. Dai seama, eram niște puștani, eram niște copii, vai de capul nostru. pe canalul secundar. Și PlayStation-ul la roată de rezervă, cu HDMI la camerele mașinii. Jură-te, n-am văzut videoclipul, dar jură-te tu că o condus din controller. Dacă o condus din controller, înnebunesc. Bă, acum, sincer, Și cu PlayStation-ul por bagaj, ești nebun. cine a crezut-o pe asta e problema lui. Adică... Jos conectat PlayStation-ul, l-am lăsat, l-am conectat cu HDMI la camerele mașinii. Cine arată cum cu controlerul de PlayStation dă jos geamurile mașinii. Bă. Nu te cred, nu te cred, what the fuck.
Bă, dar ce râde. Bă, dar asta Ce râde parcă n-ar mai sosul. merge să faci asta astăzi, jur. Deci pe bune m-a luat așa o nostalgie când mă uit la clipurile astea. Bă, mi-e dor de ele, nu știu. Făceai niște vloguri așa în durere de doar așa că era amuzant să le faci, știi? Și te distrai făcându-le. Parcă acum nu mai merge să faci asta, nu știu. Păi ce aveți, mă, că eu mă distrez făcând ce fac eu aici. Eu chiar mă distrez. Eu acum, astăzi, în secunda asta, dacă mâine facem un vlog din ăsta exact ca ăsta, așa doar să râdem și să fie funny, nu se uită nimeni. Sau ne sare toată lumea în cap că, domnule, ce-ați făcut? Se apar TikTok-uri de alea, știi, cu de-aia care povestesc ei despre, știi ce zic? Băi, nene! Cu BDR. Sau porn. Da, ma, e greu. E greu, mâncați. A, uite-l. Apoi înapoi, galava. Pornește direct motorul Mamă, ce prin plângești, L2, Gabi. R2. Să mor eu. 3, 2, 1. Nu m-a făcut-o fast. Bă, dă-te. Urmează apoi să o controlezi din joystick, ca și cum ar fi în GTA. Dar încet așa, are puțin lag direcția. Vezi, trebuie să opresc să nu intru în cineva. Opa, gata. Dar cea mai amuzantă parte din video, pe atunci Cine când îi dă ăsta? controlerul lui Eddie, care Ah, îi va nu controla cunosc. mașina lui Zbâr din alta. Se pune în mașină și se întâmplă asta. Bă, chiar aș vrea sincer să mă duc la carturi, știți, la buggy-uri de-alea, dar să fie cu telecomandă, știi ce zic? Să-l iau pe fratele meu să conducă și eu să stau în buggy. Bă, ce fain ar fi. Bă, dar sunt Mamă. curios dacă are poza. Bă, da, e dement la cap. Pe lângă că scaunul de la volan e de o altă culoare, Acum și tu ești obraznic. de o calitate mai bună. Uitați-vă pe plafon aici cum se vede diferența la expunere, vedeți? Uite. Și nu se mișcă deloc, dar se vede atât faptul că scaunul este editat, lumina de pe cotieră și de pe tavanul mașinii plus jumătate din volan sunt efectiv o poză pusă peste, ca să nu se vadă cine conduce exact mașina. Dar cea mai fake parte nu e faptul că mașina se conduce din controller. Bă, dar ce aveți, mă? Ce aveți, mă, de dați atâta hate? Bă, BDR-ule, aici intervin eu, nu Gami. Deci ce ai, frate, că dai atâta hate? Că n-are rost. Pentru că la vremea aia videoclipul ăsta a fost editat top. Deci măcar atât. Și reacțiile lui Zbâr. Mamă, cum mă strânge asta? Ține-mă să mor. Ce actor, bă, ce actor. La un moment dat se desprinde volanul de el însuși și până Incredibil. și Zbâr se pișă pe el de râs. Și continuă să aibă reacții extrem de exagerate. Ce țipă românul. Începe să plângă la un moment dat. Bă, eu vreau să ne apucăm să ne facem din nou, mă, clipuri de-astea, mă, terminate, Doamne, așa șef. ele, bă, se Bă, pare. bă, vă rog, nu reînviați trendul ăsta, vă rog. Vă rog, nu. Vă rog. Incredibil. Ba nu. Ba nu, bă. De fapt, dacă reînvie, bă, eu am ce să postez, eu am content la care să dau Bă, înviați-l, serios Iar înviați-l. clipul se termină cu băieții care îl opresc pe Zbâr și acesta pare foarte speriat. Îi sare inima din piept. E supărat și cum o face inima, pune mâna. What the fuck? Deși este unul dintre Aduceți Aspacardin. Aduceți extraveral. clipuri, trebuie să recunoaștem că este, cred că, cel mai amuzant dintre acestea. Asta zic, chiar e funny. Noi cumva, când le făceam pe toate clipurile astea, noi cumva, logic, știam că-s fake, dar la modul, nu ne așteptam să ne creadă lumea 100%, știi? Ideea e să Bă, te deci, uiți și să râzi, ești gen, nu nebun. să zici, wow, dar oare chiar cum a conectat maneta aia la seria 7? Contrarul ei bine la unul din cele Mamă. mai fake clipuri Mamă. de pe canalul lui Antonio Pican, care Ia. numără Asta nu 1,39 știu. de milioane de Nici eu. abonați și care pe 28 februarie 2020 2020! Și mă uitam la Antonio Pican într-o perioadă. Eu pe Pican l-am descoperit când făcea live-uri cu Omegle. 22? Bă, nu știu, mi se pare că dacă ești prins cu o din asta de care e după 2020, nu știu, mi se pare că 2020 a fost the great reset. Parcă dacă e după 2020, e foarte ciudat. Că gen în era nouă a YouTube-ului, cumva să zic, știi? Și cum adică Da, ai făcut într-un asta în fel, da, vezi că are 2022? dreptate, Oameni Gami. mari cu Vezi că toții, chiar nu are știu dreptate. să explic, știi? Gen, 2019, 2018, 2017, gata, parcă s-a prescris. Nu știu, cel puțin așa o văd eu. și doi postează Se bucură Gami că a intrat la grațiere. fumez în fața iubitei, prank iubitei mele. Și nu-mi dau Mamă, seama 2 totuși milioane care de este mai views. fake. Tenul lui machiat și cu o culoare complet diferită de gât sau Mamă. Cartonaș galben, picane.
Picane, ai luat cartonaș galben. Prank-ul în sine. Dar clipul începe cu Antonio Pican care Da, chiar e machiat cu aia. șoptește prin casă să nu-l audă gagică sa și explică că vrea să-i facă un prank, să vadă cum reacționează. Bă, dar în perioada asta nu era împreună cu Bibi sau cu cine era? Cu Nicol Șeri sau cu Bibi? Chiar nu mai am idee. Dacă află că el fumează. Astfel merge la un magazin sub pretextul unor cumpărături obișnuite, dar cumpără și un pachet de țigări și o brichetă pentru a face totul să pară real. Da, Jenny, era major atunci. Adică, la modul, văd că era în mașină. Deci, care-i prank-ul? Că el fumează de față cu gagică sa și gen gagică sa se supără și zice: nu, Antonio, te rog, nu fuma, de ce? Gen, care-i prank-ul? Doamne, ce cringe. Băi, aduceți să spă cartina, aduceți extraveral, mă ia inima de la cringe. De gumă și pachetul de țigări. Pentru a fi prank-ul cât Wow. mai realist, nu o să-l țin în folie, așa că o să îl desfac. Iar pentru ca Wow. farsa să fie convingătoare, Antonio aprinde o țigară în mașină și lasă fumul cumva să intre în haine. Sau mai scoate 2-3 țigări să pară că deja a fost folosit. Vreau să văd vreau să văd dacă o să-și dea seama că miros a țigară. După ce ajunge acasă și se așează lângă ea, iubitei sale îi scapă efectiv privirea direct în cameră, uitând Adică prank-ul era că el s-a dus, a fumat o țigară în mașină și s-a întors la ea. scriptul Uitat în cameră. și simte imediat mirosul neplăcut. Ea îl întreabă de ce miroase a ars sau a țigări. Bine, mie miroase foarte urât aici. Miroase a ars. De la Dar pufulețe aia, Nu neagă gusto. totul, încercând aveți, să mă? pare relaxat. Și nu miroase de la pufulețe, că știu cum miros pufuleții. Totuși, highlight-ul farsei are loc atunci când ea caută pachetul de gumă în geaca lui și găsește, în schimb, pachetul de țigări și bricheta. Antonio, de ce fumezi? Bă, deci mi se pare că prank-ul ăsta era mult mai bun dacă îl făcea lui măsa, sincer. Ce sunt astea? Nu sunt ale mele. Ce? Orice om care vorbește cu vocea asta minte. Nu sunt ale mele. Nu sunt vreo falsă. Caută astea. Bă, ești nebun. Geacă, nu mă enerva, te rog. Reacția este una de șoc și dezamăgire De ce au croasantele astea pe jos? Sigilate. Eu asta sunt curios aici, dă-i zoom aici. totală, amintindu-i că el a avut probleme de sănătate și că fumatul îi face foarte rău. Alo? Îți bagi joc de sănătatea ta, frate, te-ai operat la plămâni, faci de-astea? Gen, îmi place că cumva mesajul e unul pozitiv, știi? Da, într-un fel, Gen, da. El e cumva un prank foarte bine intenționat și foarte family friendly. Doar că e foarte amuzant, așa, foarte clubul lui Mickey Mouse, știi? Bine, nu zic că sunt eu mai Globul lui Mickey Mouse. Mamă. breaz, adică nu mai au de picat. Ce amintiri, astea sunt amintiri din copilărie, de înainte de YouTube, când ne uitam la Disney Junior. Era la modul, astăzi o să-i fac o farsă iubitei mele că fumez. El în mașină, fumez. Dar tu mai ai iubită, SOS-ule. După aia, Ultima oară când am auzit de el nu mai avea iubită. Antonio, ce sunt astea? De ce fumezi? Știi că-ți face rău. Dar nu sunt ale mele, nu sunt ale mele, trebuie să mă crezi. Antonio, știi că nu este deloc sănătos să fumezi. Nu este deloc sănătos și nici voi copiii cei de acasă să nu o faceți. Gen, clar că nu e sănătos să vă dai foarte, nu știu, mi se pare amuzant. Faci mișto de mine! Vrei să-ți bagi joc? Vrei să pățești ceva? Vrei iar să ajungi în spital? Ceea ce se întâmplă Dacă el e pe bune operat la plămâni, acum că am stat să procesez mai bine informația, acum având în vedere faptul că ea a zis că el s-a operat la plămâni, atunci da, cumva are sens prank-ul că gen omul operat la plămâni Da, fumează, bă, are da, probleme, vezi. dar cumva parcă Mamă, 1000 IQ n-am Gami. fost Ești nebun? înștiințați. Domnule, îi fac prank iubitei mele că fumez, dar pentru că m-am operat la plămâni. Gen, cumva are mult mai mult sens decât hei, Antonio, nu este deloc sănătos să fumezi. în continuare este că Antonio se preface ca prin Bă, ce aș sta cu... Acum că stau să mă gândesc, eu chiar aș sta cu Gami la un șpriț. For real, bă, Gami, dacă vezi asta, cheamă-mă oricând vrei tu la șpriț, la tine în București, în Cosmopolis sau unde stai, mă duc cu dragă inimă și ne uităm la videoclipuri de-astea, bă, deci vezi că ar fi top. fața ei și ea îl amenință că îi sună părinții. Antonio, potolește-te! Antonio, potolește-te, nu fuma că nu e sănătos. În primul rând, nu în casă!
Mi se pare de bun simț să nu fumezi în casă. Și în al For doilea real. rând, tu nu ești așa. Tu nu ești așa. Tu nu ești nătărău din ăla care fumează. Da, Poate- nădărău de la care fumează se numește fumător. De asta Antonio îi arată camera ascunsă și spune că totul a fost un prank. Îi arată camera pe care oricum o văzuse deja de 5 ori, dar se Mie îmi place, bă, e un prank cu un mesaj pozitiv. Da? Cumva, Dar eu știți de ce sunt curios acum? Acum chiar sunt curios. Dacă atunci când a intrat Gami cu, nu mai știu cine, cu Dorian Popa, parcă era, că au intrat ei la Shelly în casă și v-a spart acolo, eu vandalizat casa. De asta sunt curios dacă era fake sau nu. îndeamnă copiii să nu fumeze, ceea Ziceți-mi voi în comentarii dacă știți. ce mi se pare că n-ai cum să te iei de așa ceva. face surprinsă. Uite camera, e prank. Mentalitate de orangutan. Ce aveți, fraților? Bă, astea erau vremurile. Deci 2022, ce făceam eu în 2000? Aveam evaluarea națională în 2022, acum realizez. Nu e prea. E extrem de amuzant, Nu e prank. pentru că vine din acea perioadă în care era considerat tabu ca un youtuber să fumeze. Bă, chiar era, da. Chiar era tabu. Foarte. Wow, Shelly fumează? Și în mod clar, Antonio și chiar iubita sa fumau regulat, ceea ce face acest prank, cât și reacțiile lor, unele incredibil de fake. Dar L-a prins, bă, l-a prins. Cartonaș galben. nu ca și prankul făcut lui Norris, care numără Cine e ăsta? 688.000 de Wow, asta cu Best Norris chiar vreau să văd. abonați în prezent. Și care acum un an postează Nu prea știu clipul despre el. Iubita mea m-a înșelat. Prank. Clipul începe cu Deci Luke, stați așa, care vrea să stați, se răzbune. bă, stați așa, că nu știu dacă știu pe Best Norris. Best Norris nu e cumva băiatul ăla, gen de făcea pe TikTok cu o fată care el zicea că e iubita lui, nu știu dacă chiar e iubita lui, că făceau reclamă la suplimente după Jim Beam. Parcă el e Best Norris, nu știu dacă el e. Pentru că Norris a făcut anterior un prank în care el a pretins că o înșeală. Ești pe bune. Ești cu tea până la urmă. Ești men! Am viața ta să mori, Și cum face L-a luat de cap, mâncația, și a făcut da, ca la wrestling, l-a luat așa. Na, violența domestică. Violența domestică pe YouTube România, mamă, ce vremuri dark erau în 2024. Mamă, cum l-a luat femeia, mâncația. ce asta? Bă, deci decât să vă uitați la prank-ul ăsta, mai bine vă uitați și voi la un meci de WWE. Sincer, era mai fain. Păi Luiza apare cu un hickey la gât, susținând că s-a ars cu placa de păr, ceea ce îi trezește primele Mama, asta cum am ars cu placa de păr, mi se pare cea mai mare vrăjeală care există pe planeta Pământ, gen. Dacă For băieți, real. Dacă vine iubita voastră la voi și o vedeți că are ceva pe gât, pe de-alea și zice m-am ars cu placa, e vrăjeală, nu există asta, nu există. Adică singura dată când se scuză e în cazul în care îți dă poză fix atunci când s-a ars, gen, îți dă mesaj, uite m-am ars cu placa și o vezi cu placa în mână și cu jumate de păr făcut și jumate de păr nefăcut. Niciun lui Norris. Aolo, da. Ia uite ce-ai pe gât. Ce? Nu, mă, e la mișto. Explică și mie ce-ai pe gâtul tău. M-am ars cu placa. Explicăm, fă ce-ai pe gâtul tău, că te spar cu Bă, deci reacțiile lui Gami, bă, deci top. pătoia. Cum cu placa? Ia de-i în dreapta. Norris Ești apoi de bun. vede mesajele pe telefonul ei de la un anume Bogdan, iar Lu dă explicații contradictorii. Ba e coleg, ba e prietenul surorii sale. BDLP. Bogdan? Stai! Nu, stai. Gen, cum să faci așa, Bă, deci pregătești? astea mă amintesc de filmele alea de la Disney, ale Hollywood, ale Andra Gogan. Știți ce zic? Știți ce zic, mă înțelegeți sau îs nebun eu? La gagică ta. Stai, colegul meu de la liceu! Norris o surprinde pe Lu vorbind la telefon și spunând te iubesc, ceea ce escaladează total conflictul. Așa cum sună Diana. Diana? Alo, iubire. Uite bine, nu mai pot cu Cine vorbește? băiatul ăsta, efectiv. Cine vorbește? De ce cine ar era fi cameramanul? cameramanul cu cine vorbește? Deci efectiv n-ai Bă, da, prea multe întrebări despre cameraman odată. nervi are. Cu o fată, da. Nu mai... Bă, sfatul meu. Vă rog eu, nu mai faceți prank-uri cu lavaliere la gât. Gen, vă rog eu. Nu mai... Ia dă-mă, dă să văd, dă să văd cu cine vorbește. Lasă-mă, nu-i nimeni! Dă telefonul. Dar mai amuzant este A fugărit-o prin parc și a zis, dă telefonul, dă să văd cu cine vorbești. faptul că Lu scoate apoi o țigară electronică, știind că Norris urăște acest lucru, pentru a le enerva și mai tare. Când minți atâta, normal că te... Ce faci, mă? Ce faci cu asta? A bătut Norris cu pumnul masă, mâncați și p***a. Băi, țineți-vă femeile în casă, că...
A dat Norris cu pumnul în masă, băi! Deci, Când minți atâta mă doare sufletul să mă uit la așa ceva, dar, da, cum zice Vlad Munteanu, o fac pentru voi. Ce faci, mă? Bă, măcar mai salvează Gami videoclipul ăsta la care mă uit. Ce bun e! Mai vreau să văd o dată. Când minți atâta, normal că te... Ce faci, mă? Ce faci cu ăsta? Lasă-mă, lasă-mă, Dar se pișă pe Lasă-mă. aia de râs, mă, uite că se pișă pe aia de râs, nu mai poate. Faci cu lasă-mă, ăsta? lasă-mă. Ce înseamnă asta? Că m-ai stresat foarte mult și am simțit nevoia. Tu de unde ai așa ceva? Ți-am zis că nu... De unde ai așa ceva? Știi că-ți face rău, Lu? Bă, deci, de la magazin, frate, de la magazin. Voi n-ați văzut de astea până acum la magazin. Cum faci ceva? Luiza își lasă intenționat telefonul pe birou cu o conversație lungă și falsă, creată special pentru a face pe Norris să creadă că are o relație de 5 luni. Cum ai putut să faci așa ceva? Dar cum ai putut? Eu plăcat prost acum după tine! Iar după Deci e foarte cringe. Ce se întâmplă? Hai mă, frate, e prea cringe. de ce așa? Da, de ce așa? ce Norris cedează nervul ăsta Te rog, pleacă, pleacă, pleacă. Pleacă, dă la valiera și pleacă. și dă o dă afară. De ce așa? Bă, deci dacă prank-ul ăsta s-o filma cu cameramanul lui Norris, era să-i zic Luis, nu știu de ce, dacă s-o filma cu cameramanul lui Norris, vedeți că e top prank-ul atunci. Cameramanul ăla, na. Tot timpul, bă, la cameraman să aveți grijă. Știți că zicea și Eurovision la videoclipurile Fake Prank. Băiatul ăsta știe ce zic. Norris, de ce așa? Din casă, Luiza îi mărturisește că totul a fost o farsă pregătită minuțios. Mie nu mi-a mai zis nimeni că e un prank. Bă, ce-am zis? Pamflet GTA 5 5M, dă la Slash Beach, revine Doamne ușor, ferii. punem text aici, Slash Beach, revine ușor. Iubire, nu i-am făcut nimica! De ce, mă? Dar de ce așa prank-uri, mă? De ce așa prank-uri, mă, frate? Și uite comentariu, băi, frate, ești top, chiar și primul tău video e așa bine editat încât pare că faci asta de când te-ai născut. Tot respectul. Dacă îmi comentați la acest video, o să vă includ în Mamă. următorul și vreau să Asta e comentau lui Budu. Ah! Credeam că lui... Bă, deci dă ăsta Gambi niște țepe, bă, că și eu cad în ele, ești nebun? Da, deci cam ăsta e videoclipul. Bă, a fost rău, nu o să vă mint, dar ne mai uităm dacă trebuie. Dacă trebuie, ne mai uităm. Na, v-am zis la început, dacă v-a plăcut, like, subscribe, share, comentariu, ce vreți voi. Hai să creștem canalul împreună și noi ne vedem data viitoare. Pa!